Hopa, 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 nu mai bate așa, oprește-te, oprește-te, bă, oprește-te, mă, că nu poți să-ți deschid ușa, că stai cu capul în ea. Hai, intră repede, intră! Ce faci, mă, că ți se închide... Bă, ușa? Bă, tu... Nu ți-am închis eu ușa, ți-ai închis-o singur, că ești prea derbeteu, intră odată, mă! Odată să mai închid... Bă, intră, bă, omule, ești culmea, incredibil, intră, bă, bă, Tony, ești ok? Mi-ai tras cu racheta în cap, ce să fac? Prost fac, aia fac. Să deschid ușa, să fie deschisă pe veci. Mamă, dar ce, mamă, ce apartament fai ți-ai luat. Fă liniște, bă, că ăsta nu e apartament. Bă, omule, bă, fă liniște. E garsonieră? Cum să fie garsonieră? Bă, tu știi de ce te-am chemat aici, bă? Ai uitat de frigider? Aaa, mutăm frigiderul? Da, se vede, bă, trebuie un frigider aici, nu să mutăm știi. Frigiderul, frigiderul răufăcător care-i Ben, bă. Ai uitat de Ben, frigiderul răufăcător? Îl mutăm pe... Îți cumperi un Ben, frigiderul răufăcător? Nu mai pot, nu, deci nu mai pot. Aaaa! Bă, fii atent, vino cu mine, te rog frumos. Uite-te, ce vezi peste, dincolo de insula asta? Ce vezi acolo? Bă, tu unde te uiți, mă? Dincolo de insulă, mă gândesc, jucăm jocul ăla? Eu văd ceva... Bun, gata, te rog, scoate camera și dă zoom in. Uite-te, uite-te în depărtare, vezi ce se întâmplă în depărtare. Da, bă, toată lumea are cameră. Nu face poză, bă, că ne... Bă, ne urmăresc, bă, vino coace. Te rog frumos să fii discret, uite-te în depărtare cât sunt, uite-te acolo, uite-i. Îi vezi? Mm-hmm. Și ce culoare sunt? Bă, ascultă-mă, Ben Frigiderul vrea să transforme toată planeta în frigidere. Așa că l-a furat pe Pablito, pentru că nu îl vezi aici pe Pablito, îl vezi? Nu e Pablito și l-a dus... Pablito nu e aici! Exact! Și l-a dus în catedrala de acolo din depărtare, uite catedrala e acolo, vezi? O văd, bă, aia e catedrala? Este catedrala! Catedrala neamului cu Daniel! Uai, Daniele, vin, Daniele! Bun, cred că ai învățat că nu trebuie să te arunci de aici, ok? Stai, am eu ceva special pentru tine. Ce faci? Cadou de casă nouă. Ce e asta? O pui pe casă și îți faci electricitate și putem să folosim frigiderul după ce-l luăm. Uite așa. Bă, lasă-mă, bă, în pace, bă, bă. Nu este casa, este ascunzătoare. Trebuie să facem un plan să trecem dincolo de cealaltă insulă. Uite-te acolo, toți ăștia păzesc podul ăla de acolo, înțelegi? Da? Explodăm podul. Bă, trebuie să trecem pe aici cumva, înțelegi? Pe aici, prin cealaltă parte, pentru că, uite, sunt puțini gardieni acolo, sunt doar doi hughi-hughi. Îi ocolim că s-a făcut seară, mergem pe ascuns și ajungem în catedrală. Asta încerc să-ți explic. Dar știu eu cum, bă, știu eu cum trecem. Fii atent la asta. Tony? Tony? Gata, bă, haide, că am găsit cu ce mergem. Bă, haide. De unde vii, mă, cu taxiul ăsta, bă? Oprește-te, mă, că nu mă urc în el. L-am împrumutat de la Nea Mircea, hai. Îi dăm, sărim, nu vii? Nu vii, mă, cu tine, mă, du-te singur, că o să cazi, bă, ești bolnav la cap. Bă, fii atent aici, stai un pic să prind puțină viteză. Îți mai trebuia ascunzătoarea asta. Nu mai... Aolo. Bă, ce faci, mă? Hai odată, bă, lasă-mă, gata! Tura 2, mi-am pus rampă de data asta. Tony, te rog frumos, bă, că nu ești în stare să conduci mașina, bă, oprește-te, bă, că o să faci o nenorocire aici, bă! Stai puțin, trebuie să mă pregătesc, bun, drept, 3, 2, 1, stai așa, tură motorul, îi dăm, gata, start! Yes! Fermea Rugeo avea o fermă, ia-ia-io! Te rog frumos, bă, nu merge, bă, nimica din ce face aici, Tony. Bă, Tony, bă, da. În loc să te arunci de fiecare dată dincolo și să te sinucizi, bă, te gândiți la știți puțin, pentru că avem aici niște valize care îți dau rachete în picioare ca să poți să sari. Uite, ia-le puțin, ia-le și tu puțin. Ia-mă credere în, bă. Ia-mă, bă, astea, bă. Astea. Uite. Și cum funcționează? Bă, oprește-te, mă, puțin, bă, dincolo trebuie să ajungem, ce faci? N-ai zis că funcționează așa rapid. Am vezi că ai... ceva trebuie să aștept. Ai combustibil nelimitat, bă, te rog frumos, hai acum, du-te încolo. Nelimitat? Wow! Tony, vezi să nu cazi în niște hughi-hughi să te mănânce. Bă, unde pleci, mă, bă, întoarce-te. Adică hughi-hughi. Bun, deci te rog frumos, deodată sărim, da? Ca să nu se întâmple nimic ca rău, haide cu mine, da? Trebuie să te controlezi, haide! Sărit peste Tony, unde ești? Vino coace, vino înapoi! Bă, haide, Tony, repede! Acum, băi, am învățat să le controlez pe astea, n-ai treabă! Tu mergi cu spatele, Tony, ce faci?
Gata. Bă, se aude ceva. Bă, ce să se audă, bă, bă, ei... Se aude ceva, pleacă, pleacă! Ei stârnit pe ăștia, bă, bă, nu are, mă, ce să se audă, vină încoace, că am sărit peste ei, bă, nu se... Bă, că au auzit când am aruncat cu grenada, așa. Bă, ce ai aruncat, bă, nu mai aruncat, mă, cu grenada... Doamne, bă, o să vină la noi, bă, Tony, bă! N-are cum, bă, de unde să știe ei că noi suntem? Doar nu am dat cu ăsta. Tony, nu mai face zgomot că acum vin. Bă, vin, uite, uite, vin, bă, trage-n ei, trage-n ei, omoare, omoare, fără ceva. O să ne mănânce, o să ne mănânce, bă, ești... Tony, nu! Nu, se apropie, nu mai am unde să fug, sunt prins, dar... Ce facem pe roca asta gigantic aici? Scout, facem scouting. Nu vreau să te dezamăgesc, dar este ceață, s-a făcut ceață de cât timp ne chinuim aici. Nu se vede nimic, bă. Ca, bă. Trebuie să aștepți, trebuie să... Foarte atent, pentru că trebuie să-l vedem pe Pablito, e roșu, cât de greu poate să fie? Bă, cred că bă, trebuie să intrăm în catedrală ca să-l prindem pe Pablito. Bine, ne trebuie o diversiune. Bă, nu facem zgomot, mă, nici nu știm ce e în fața noastră să... Bă, poate să fie 100 de hug-yugi în fața noastră și să nu ne dăm seama. Poate să fie 100 de ben și să nu ne dăm seama. Uite-te câtă ceață e, bă, eu zic să luăm elicopterul. Ai văzut câți ben erau și câți hug-yugi erau? Erau toți pe partea aia alta, aici nu era nimeni. Mergem așa și noi liniștiți, lejer, pe jos. Ce se poate întâmpla? N-ai pateu în tine? Ai venit aici fără curaj să-l salvezi pe Pablito? Or să fie 100 de beni. Îți garantez, îți garantez că dacă ne dăm jos de pe roca asta, o să fie 500 de beni în spatele nostru. 100%. Pariu. Pariu. Dacă câștig eu, îți dau un leu și dacă câștigi tu, îmi iei un leu. Nu, știi ce îți dau eu dacă câștig eu? Ce? Un pistol în cap, du-te încolo să te duci. Azi! Tu te dai primul jos, că o să vezi că o să fie 500 de beni în jurul nostru. Nu, eu am o problemă la gleznă, așa că te dai tu primul jos și mă prinzi. Ai o problemă la gleznă, nu? Da, exact. Exact ce ai auzit. Hai, dă-te jos. Deci ai o problemă la gleznă, ai zis, nu? La care gleznă? Hai, dă-te jos, dă-te jos odată, nu mai... Dă-te jos, da! Jos, dă-te jos, ha? Hai, da, bă. Ce să fie așa rău? Nu se întâmplă nimic aici, bă. Păi, de ce frumos e. E doar puțină ceață și exact... Aaaa! Bă, ți-am spus! Ți-am spus, Tony! Acum ce o să se întâmple? Că o să mă mănânce și pe mine, Tony! Ok, deci... Bă, de bă, nici n-ai apucat să te dai jos bine. Știți că o să fie 1000 de beni și n-a văzut nici măcar un ben. A fost numai huchiuchi și am scăpat, dar dacă i-am aruncat un nos. Așa că acum vii după mine, că nu mai are ce să se mai întâmple rău. Haide, haide. Bine, vin, vin, am încredere în tine, ok? Wow, wow, bă, wow. Bă, ne-au flancat, ne-au flancat de aici, din ceață. Uite elicopterul, fugi la elicopter repede, fugi, bă, pe unde ești? Aruncă-te la elicopter, hai repede, fugi la el, fugi la el. Du-te, gata, stai, hai. Stai, Tony, stai să intru și eu, dă-i, dă-i, dă-i. Motorele, acțiune. Bă, ești sigur că conduci cum trebuie, nu vedem nimic de ceață, Tony. Ai încredere, catredară, venim. Uite, am ajuns. Uite, bă, am ajuns la catedrală, bă, în sfârșit s-a ridicat și ceața. 619. Ce 619? 619. Bă, intrăm în catedrală, intrăm... 6 intră prin stânga, 1 prin față și 9 prin dreapta. Intră în catedrală odată, hai să intrăm. Intră repede, bă, planul este, intrăm, tragem în frigider, îl prindem, îl bombardăm, ok? Și salvăm pe Pablito. Haide, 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 intră, bă, stai, bă, bă, stai, bă, că... Bă, ne-ai dat în față, mă, l-am prins, gata. Uite-te ce i-a făcut lui Pablito. Uite-te la săracul cum stă acolo. Săracul, Pablito, spune ceva. Spune și-o pârla. Spune și-o pârla. Mamă, ce i-a făcut, băi, frigiderile lui Pablito? Uite-te că nu mai vorbește. Bă, nu-i nimica. L-am prins. Scoate, bă, arma, bă, Tony, bă, ce faci? Domnule frigider. Nu grenata, o pușcă scoate. Da-te, Pablito! Bă, da, l-o morci, Pablito, așa, stai, bă, bă! Ai răsturnat frigiderul, ai enervat bodyguardii, ai enervat... Bă, stai, ce faci? Dă-i, salvare, totul pentru Pablito! Bă, nu cred că e bine, stai, bă, dărâmat. Nu cred că e bine ce-ai făcut. Nu cred că e bine ce-ai făcut. Aici, frigider tâmpit, că nu se poate așa ceva. Tony salvează pe toată lumea. Bă, cred că ne-ai băgat în cel mai mare căcat în care puteai să ne bași vreodată. Ce? Te-ai distrus pe toți. Am călcat într-o capcană, bă. Ce capcană? Asta nu e frigiderul frigiderilor, benul, frigiderul benilor. Uite-te ce se întâmplă, bă, Tony, bă, ai făcut destul zgomot și era planul frigiderului, bă, să vină toți benii ăștia aici. Ne-a prins, bă, ne-a prins. Suntem prinși, nu putem să salvăm pe Pablito și mașinăria de acolo o să ne transforme pe toți în frigidere, ben.
E timpul, trebuie să facem, avem un singur lucru de făcut. Trebuie să ne rugăm la Pablito, să-i pupăm picioarele, mua. Mua, Pablito, hai. Toți pentru unul și unul pentru stai, toți. Bă, stai, bă, da ce-mi dai pau, bă, bă! Bă, am totul sub control. De data asta s-a pregătit, le-am ascuns. Ce-ai ascuns, mă, bombele din spate? Vrei să spui că le-ai ascuns? Da, după nebunul. Nu știu cum să zic, dar asta cred că e un pion în primul rând. Și în al doilea rând, bă, vrei să ne bombardezi pe toți în catedrală, în biserica Domnului? Să fie un pion, e nebun, e nebun, mă. Tony, nebun, da. Tony, nu despre asta e vorba despre bombe. Ai adus 3 bombe în casa Domnului. Ce vrei să faci cu ele, omule? Să... erau să scăpăm, da? Deci una o iau eu, una o iei tu și una o băgăm lui Pablito direct în fund. Pablito? Ai auzit ce vrea să facă ăsta, bă? Nici măcar nu vorbește, bă, l-ai traumatizat, bă. Bine, atunci una eu dăm lui Ben, una o țin eu și una o băgăm ție în fund. Păi nu-mi bași, mă, nicio bombă în fund, ești nebun la cap. Haide, bă. Cu ce ne ajută să scăpăm din... Ești boring, aia ești tu. Ia, băgă-ți, mă, ție bomba în fund, bă, te rog eu frumos. De ce? Eu am cărat bombele astea cu mine de până acum le-am cărat. A, dar în fund le-ai avut pe toate, nu? De aici le-ai scos așa de dată. Da. Aha. Exact, da. Și care e problema ta? Ce, nu mai am voie să scot bombe pe fund? Spune-mi planul, care e planul ca să scăpăm de aici? Deci fii atent. Hai să-ți explic. Luăm asta, o bombă. Trebuie să ai foarte mare grijă cu ea, da? Bă, nu cred că faci bine ce faci, sincer să zic. De ce? Mi-e frică că o să bubuim toți. Uite-te, Tony, ce s-a întâmplat. Pablito mort, catedrala distrusă, totul distrus, fum peste tot. N-am reușit să facem nimic, bă, pentru că nu ne-a mers planul cum trebuie. Eu cred că problema a fost la tine, că n-ai avut destul încredere. Asta a fost problema. Încredere, n-am avut destul încredere. Bă, suntem capturați! Tu înțelegi că în secunda în care coborăm de pe piatra asta, o să vină un hug-yugi și o să ne mănânce? Nu. Coboră de pe piatra, te rog frumos, hai, coboră de pe piatra. Uite, mă, ce crezi că nu știu să cobor? Ia, uite, mă. Și? Unde-i hug-yugi? A? Deci că de...